Tuturor oamenilor ni se întâmplă ca măcar o dată în viață să ne simțim triști. Dacă tu te simți trist și dacă simți că ceva te apasă și nu știi ce, atunci te invit să rămâi cu mine câteva minute ca să afli 3 lucruri care te vor ajuta negreșit atunci când simți că ești copleșit de tristețe. Din start trebuie să știi că nu ești singur, singură și că ceea ce simți este mai normal decât crezi. Astăzi vreau să-ți vorbesc despre cele 3 lucruri care m-au ajutat pe mine atunci când mă cuprindea tristețea și care cu siguranță te pot ajuta și pe tine atunci când ai nevoie. Unul din lucrurile care pe mine m-a ajutat foarte mult este să recunoști ceea ce simți și să nu ascunzi. Nu fugi de tristețe, ci ascult-o. Știu că pare ciudat, fiindcă toți vrem să scăpăm de tristețe cât mai repede, dar adevărul este că atunci când o ignorăm, ea nu dispare, ci se ascunde mai adânc. De aceea, este bine să stai pentru câteva momente cu tine, în liniște, și să te întrebi blând în sinea ta. Ce mă doare de fapt? Ce am eu nevoie în acest moment? Nu trebuie să ai răspunsul perfect, ci doar faptul că îți dai voie să te asculți ajută la clarificarea emoțiilor și la vindecarea ta. Un al doilea pas care ajută mult este să faci un gest mic de grijă pentru tine. Atunci când ești trist, nu ai nevoie de lucruri mari. Ai nevoie de lucruri mici, dar făcute cu multă blândețe. De exemplu, o plimbare în aer liber te va ajuta să-ți oxigenezi creierul și te va relaxa. Sau o muzică liniștitoare în timp ce bei un ceai cald îți va aduce un strop de degajare a minții. Sau pur și simplu, câteva minute în care respiri profund îți va aduce starea de bine. Important nu este ceea ce faci, ci cum faci acele lucruri. Așa că fă acel lucru ca și când ai avea grijă de cineva drag. Iar acel cineva drag ești chiar tu și meriți asta. Și un ultim pas, pasul 3, ar fi să-ți aduci aminte că starea asta va trece. Deși atunci avem impresia că tristețea va rămâne cu noi permanent, dar se știe că nicio stare nu este permanentă. Nici bucuria și nici tristețea, ele alternează în funcție de situații. Poate că nu va dispărea imediat, dar ușor, ușor se va transforma. Poți să spui și în gând, este doar un moment și va trece. Aș vrea să știi și să reții că dacă astăzi ești trist, tristă, nu este nimic greșit la tine. Nu ești slabă și nu ești singură. Ești om și ai voie să simți asta. De aceea, în astfel de momente, ai grijă de tine, oferindu-ți blândețe și înțelegere. Poți lăsa și un mesaj în comentarii cu "îmi ofer blândețe și înțelegere" și acest lucru va ajuta să-ți întărești în tine puterea de a ieși mai repede din starea de tristețe și neputință. Acum te las cu bine, suflet drag, și nu uita că nu ești singur, singură în această lume,
și că totul este trecător, inclusiv tristețea ta. Îți mulțumesc că ai urmărit acest videoclip și nu uita să dai și un like pentru ca acest material să ajungă la toți cei care au nevoie de vindecare și să te abonezi la canalul meu dacă mai ai nevoie de sfaturile mele. La revedere!